Și gata, nu vă mai deranjez, vă las să vă pupați. Hai, seară frumoasă să aveți! La 1-8-1-5 aștept și comenzile tale de piese. Ia și mai tare, și mai tare, și mai tare! Partea stângă e aici! Partea din față e aici! Partea dreaptă și mai tare! Vorba aia și nu doarme nimeni, toată mă sus de tot! Momentul în care o să înceapă Forța Azul, momentul în care muzicat moral o să uite în scena asta, o să fiți mega încălziți, o să fie bine de tot. O încet, încet, încă o dată salutare, mulțumim foarte mult pentru faptul că sunteți de seara asta. Bună seara, Simona Gherghe, suntem în direct la Acces Direct, ne vede toată România. Bună seara, România! Ne pregătim de Forța Azul, cea mai mare de până acum. Bună seara, Simona! Simona e șanca noastră pe care o salutăm și știu că și-ar fi dorit să fie aici în piața Palatului din Iași. Suntem în direct la Acces Direct acum. Da, Simona, simțim prezența ta. Pe bulevardul Ștefan cel Mare este un râu, un fluviu de lume care se îndreaptă către piața Palatului. Cu DJ-ul nostru Energy Cash, cu colegul. Cu aroganță, așa cum v-a obișnuit Zu, de aici de la Iași, ne vede toată România. În primul rând, fiecare mână ridicată în aer pentru toate orașele țării. Mulțumim, Brașov, pentru că am făcut acolo prima ediție de Forța Azul. Să știți că nu sunt oameni doar din Iași, avem oameni veniți din toată țara. Cluj, Timișoara, Brașov, către fiecare casă din România. Și trebuie să spunem atât împreună. România, te pup! Dar fiecare voce, da? Aveți vocile la voi, sunteți gata de cel mai mare karaoke? Deci, e foarte important să ne mobilizăm, să strigăm cu putere, să arătăm că Iașiul are forță și că merită Forța Azul. Iașiul este forță. 3, 2, 1 și România te pup! Încă o dată! Asta a fost o probă. România te pup! 3, 2, 1 nu știu vorba. Și acum voi! Puteți mai tare? Sigur puteți mai tare? 1, 2, 3 și trandafiri! Ba da, știți vorba, fiecare dintre voi. Ca să moară! Hai să facem toți frumos! Mulțumim, Iași! E abia încălzirea. Simona, vreau să mai spun un singur. Sus de tot! Sus de tot! Ia, tare de tot, cine știe piesa asta? Tare de tot, ia și voi! E doar încălzirea asta. La pupitru, doamnă și domnilor, Energy Cash.
bun, bun. Și ce un singur, da? Toată lumea și voi, așa! I got a feeling tonight's gonna be a good, good night. E foarte bine în partea asta aici. E foarte bine. Acolo mai în spate, așa, mai That timid. tonight's gonna be a good Salutăm și oamenii partea aia de acolo. Salutare, salutare, salutare. Vă așteptăm cu mulțumesc și de voi. That tonight's gonna be a good. Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Hey! Forța Zoo! Forța Zoo! Forța Zoo! Mulțumim foarte frumos! Vreau acum să facem gălăgie ca să-l încălzim și pe el! Gălăgie pentru... So I ball so hard, motherfuckers wanna find me. First nigga gotta find me. What's 50 grand to a motherfucker like me? Can you please remind me? Ball so hard, this shit crazy. Y'all don't know that don't shit pay. And let's go 0 for 82 when I look at you like this shit crazy. Ball so hard, this shit weird. We ain't even supposed to be here. Ball so hard since we here. Ia cine are curaj să facă nebunie pe piesa asta? Ia cine are curaj să facă nebunie? Uite cum faci, ridicăm o singură mână la aia. Una singură. Hai, sus, hai, sus. Și cântăm, da? Forța sus! Încă o dată. Încă o dată, ia și voi! E bine! Încă o dată! Singur dată! Știți melodia asta, știți că vă puteți manifesta foarte ușor, pentru că asta este Forța Zoo. În fiecare dimineață, în ultima săptămână, cel puțin la Radio Zoo, tot auzit ceva despre un camion pierdut. Putu și Maru vă anunță imediat care-i treaba cu el. Stop! Când piața este plină, 100.000 de oameni! Vreau să vă anunț! La Timișoara au fost 50.000 de oameni. În acest moment, Iașul a bătut orice așteptare. Scuze, Ieșeni plus musafiri. Și le mulțumim frumos. I love Iași. Cine nu-i gata, le-au golopat. Am mai rămas 45 de minute până când începem Forța Zoo. O să urce primul artist pe scenă. Până atunci însă, spuneam că în ultimele 10 zile foarte multă lume din România a pornit în căutarea unui camion care a dispărut din București. Un camion cu o încărcătură prețioasă care trebuia expusă într-un loc din București. E vorba despre... Câțiva dintre voi, îl vedeți? Uite-l, uite-l! Iată, uite-l! Doamnelor și domnilor, Uite-l, mamă, ce frumos e, mamă! la Forța Zoo se întâmplă toate. Vai, dar ce avem noi aici? Echipa de investigație este în fruntea camionului. Camionul. Haideți aici în față, E fetelor! timpul să aflăm ce se află efectiv în camion. Super sexy! Fetelor, vă invit puțin mai în față.
Ele formează echipa de agenți secreți care au recuperat acest camion. Este un plic închis. Este o ediție limitată. As good as gold! Acest camion este plin cu înghețată și nu orice fel de înghețată. Una care este cu totul și cu totul de aur. Alături de echipa de agente secrete se află câțiva dintre voi. Ei vor fi primii români care vor gusta noul Magnum Gold. Pentru prima dată în Rușiniu! Daniel, asta e înghețata ta, asta e a mea. Eu aș vrea să o împart cu tine, draga mea. Pentru domnișoara cu ochelari de aici, vă rog frumos, nu vreau să-i sparg capul. Voi puteți să mâncați deja înghețată, voi sunteți norocoși. Domnișoare, Să o atingă buzele ei. mulțumim mult de tot! Cum ți se pare? Bă, este un gust efectiv. Are și un pic de usturoi, că de la mine am mâncat mai devreme niște usturoi. Am găsit camionul, am împărțit recompensa, ne-am ținut. Acum o oră, numărul vostru s-a dublat. Așa că fiecare voce, o să avem o surpriză pentru cei de acasă. O să vrem să cântăm de aici, de la Iași, Deșteaptă-te Române. Bună seara, România! Suntem în direct cu observatorul Antenei 1. Suntem în direct cu toată România! Toate cele 50.000 de mâini în aer. Încă forța sus. Dar toată lumea este aici, și din Iași, și oaspeții din România. Pentru restul țării, pentru restul românilor care o să ne vadă la Antena 2 de la ora 20 în direct, aș vrea să cântăm de aici, din miezul țării, Deșteaptă-te Române! Fiecare voce e pregătită, merită să înceapă cel mai mare karaoke din România, oricât de mulți artiști am avea, 24. Somnul cel de moarte în care ne adânciră barbarii de tiran. Iași, mâinile sus! Barbarii de tiran. Și acum cântați doar voi! Ori niciodată să nu-i mai Mulțumim. curge un sânge de rom. Here we go again, I'm ready to bust. When we roll through the club, hope you're ready for us. Fill up your cups, let's go. It's time to shake. Got everybody jumping until we vacate the place. I'm here to bounce, that's why I'm scared. Uite cum facem momentul ăsta, vreau să facem cea mai tare poză acum în debut de